puiuțul scos din suru și vaca. Vaca este femela albastră șpițată de la Florin. Îi zice vaca pentru că cred că chiar Florin s-a referit odată așa la ea. Și nu doar la ea, la mai mulți porumbei de lui. Pentru că sunt foarte masivi. Foarte masivi, dar sunt porumbei mișto tare. Mama acestui pui, albastră șpițată, Florin i-a arătat-o într-un clip anul trecut cum cânta după altă femelă. Parcă cânta după o femelă, știu sigur că cânta, turuia ca turbata. Și Florin zicea, băi, eu cred în continuare că este femelă, dar comportamentul ăsta e extrem. Aia mi-a plăcut atunci la ea. Și în plus faptul că e șpițată. Vroiam să scot șpițați, aripi albe. Și chestiile astea două s-au potrivit pe femela respectivă. Că șpițați mai găsești. Chiar și pe pomerani. Sau pe tăpălăgoși. Femela aia m-a inspirat pe mine pentru șpițați atunci. Cum ăsta face așa, tot pe modelul lui Măsa și este tot femelă, sau este un masculuș. Incredibil. Deci el mănâncă singur de o săptămână doar. Putea să mănânce de vreo 3, dar s-a pornit greu la mâncare. În schimb, s-a pornit prea tare la temperament. E super pushy. Agresiv tare. Vedeți, dă cu ciocul după mine și pleacă cu o babă în gură. Că nu... Uite-l. Nu știe să-și controleze temperamentul. Energia. Nu știe ce să facă cu ea. E turbat, încertata. Prostule. Na, o pasăre super, super mișto, zic eu. Ba. Capul, deci ce căpuț o scos. Și-o păstra linia puțin de la păsările lui Florin. Dar e mult mai finuț în cioculeț. Așa ca și aspect. Acum doar aspectul putem comenta, că nu este afară la văduvie. Bate, uite, bate ripa acolo. Doar că nu o bate de a chema, o bate de nervi. Face și coamă pe spate. În foaie. O, turbatule. Reușesc să-l scot pe mână, să văd ce face. Oh, turbatul. Da, te poți înțelege cu nebunul, nu poți. Care e nebunul dintre noi doi? Asta după fiecare care credeți voi. Hai de cap. Ce pasă? Are picioarele grosuțe.
putea fi mascul și să avem noroc. Mă, mă, lasă degetul, cântă puțin aici, așa. Așa. Un mascul de 2 luni să aibă asta, de când a ieșit din nou. Foarte frumos. Nu e nici taur, chiar dacă a ieșit din vaca, sau bou, să zic. Taur, că vorbim de gabarit. Și nu e nici sticlete, din cauza sângelui de horseman. Nu e lungan. E o pasăre foarte potrivită, echilibrată la corp. Sigur, trebuie urmărit după ce se dezvoltă, se maturizează. Dar eu cred că va rămâne o pasăre foarte în grafic. Foarte frumos. Bun. Și hai să vă arăt următorii lui frați. Uraguțanca de lângă el. Îl închidem. Că dacă e să începe tâmbălăul pe aici, îl fugăresc tot și nu pot să filmez, că fac praf. Bun. Hai să ne uităm la frățiorii lui din seria următoare. Uite și ăștia ce căpuțuri frumoase au. Da? Cioculeț mai dezvoltat decât horseman, dar în același timp finuț. O finețe luată din partea de horseman. Doar s-au micșorat. Poate o să-i mai crească nările un pic mai târziu, mai spre toamnă. Nu mă pricep la năroși. Dar rămâne de văzut. Și un cuc. La fel cu un cioculeț super frumos. Un cap frumos, echilibrat. Nici mic, nici mare. Desigur, vorbim de pui și mă repet, nu știu cum se dezvoltă aceste caractere de partea voiajorului sau a spaniolilor. Vaca, aș numi-o eu în acest moment, din păcate nu este lumină aici, iar filmarea a fost pornită fără bliț. Ce ziceam, aș numi-o eu un porumbel de linie. Da? Uite ce căpățân are. Nu doar căpățâna, întregul ei corp a fost sau este definitoriu într-un fel pentru păsările lui Florin din ultimul timp. De aia zic eu că este o pasăre de linie. Și ca și temperament au foarte multe lucruri în comun. Ceea ce a construit el acolo. Mișto, mișto. Mă știu că el a pornit în altă direcție, dar eu mă refer la sărica asta și la ce am văzut noi. Mulți pui care i-au scos el anul trecut și
care au ajuns în mai multe locuri. Păsări care au o valoare de reproducție, zic eu. Am zis-o și dinainte să scot puii pe care tocmai vi-am arătat și acum sunt tentat să o zic și mai mult, dar, sigur, momentul potrivit să zici asta e când o să dovedească acei pui, să zici că ai făcut o împerechiere bună. Bă, păsări bune de care am mai vorbit cu Florin la telefon. Ce ar mai trebui adăugați în ei? Fiecare cu părerea lui, fiecare dintre mine și Florin, mă refer, și fiecare, oricare altul dintre voi. Pentru că așa sunt oamenii, fiecare are propria lui viziune. Eu am intrat cu ăștia, cu Suru, care Suru e o pasăre mică, subțirică. Și zic eu că s-ar preta cu siguranță și femeluțele 50% din cash, care sunt și mai micuțe sau au și mai mult sânge de guțan. Ca și, vorbim acum la gabarit, ca și temperament, acolo sunt niște finețuri. Nu mă consider atât de experimentat ca să analizez ce lipsește într-o pasăre de-a lui Florin sau ce poate să aducă o pasăre de-a mea. Aici poate fi vorba foarte mult de noroc. Când nimerești o pasăre bună, ca Iancu, de exemplu, Iancu era o pasăre modestă, dar bună. Nu pot să vină cineva să zică, bă, hai, ți-am zis, pentru că nu merge așa. Eventual poți să cunoști niște păsări dintr-o linie și să le cunoști ce au avut în spate și ce au dat în timp, ce au reprodus și atunci să zici că, bă, ar fi acolo ceva, fii atent că cunosc păsările alea. Dacă nu cunoști păsările și zici că ți-am zis sau na, am știut eu că Moli și cu nu știu ce dă, nu știu ce, e cam mult spus. L-am simțit eu pe Iancu, în rinichiul stâng. Simțui una, exact, simțui una, dar n-are nicio legătură cu cunoașterea. Este treaba aia de care noi ne mai amuzam câteodată, eu cu Florin, când zicem știam, cu ghilimele, că ne amuzăm de alții că folosesc aceste cuvinte, dar deseori le folosim și noi. Din același motiv. Că suntem oameni și credem că știam. Bun. O să urmărim anul ăsta intens evoluția acestei perechi, pentru că se pare că sunt cei mai productivi la mine la matca de porumbei sport, de captură și vânătoare. Răptorașii. Așa s-a nimerit. Alții să dea un lou limpede, să mai moară puiul nou la spaniolul. De la altul am prins femele, dar ăștia sunt la a treia tură. Și asta e fain. Cu cât ai mai mulți, cu atâta poți observa mai bine și să-ți faci o părere mai concludentă. Pentru că ai un eșalon mai mare de produși în vizor. Linea. Aici sunt două linea. Linia mea în stânga și linia lui Florin. În acceptanța mea sunt amândoi linia pentru că lucrăm păsările astea de câțiva ani. Sunt caractere pe care eu așa le percep. Că există din belșug sau cultivate
atât la mine, Suru, cât și la Florin Vaca. Și cred eu că o să iasă ceva mișto. Mișto tare. Credeam și înainte, dar înainte era doar o intuiție, cum spuneam, nimic foarte, foarte serios. Acum avem deja niște pui la care ne uităm și ne plac. Cel puțin mie îmi plac. Chiar e un produs super, super mișto ăsta. Trebuie să-i găsim un nume. Adam. Adam îi zicem, ca să aibă legătură cu geneza. Fie din același film, dar altă ecranizare. Bine, tati, Adam, că n-aveam nume pentru tine. Oricum o să zboare pe Adam băieții de la internship, proiectul în care vreau să zbor cu niște prieteni făcuți pe acest grup. Nu este nicio sectă, cum zic alții, din motive știute doar de ei, care noi putem doar să le bănuim și care nu au legătură cu Adam. Adam, tu să nu fii sectant. Să nu fii sectantă. Bine? Bine, tati. Să nu bați la uși la oameni. Să-i chemi în sectă. Băi! No, sper să ne bucurăm toți de asta. Unii să-l zboare, alții să-l privească și alții să se mândrească. Unii că l-au făcut și alții că l-au făcut pe străbunicul lui. Bun. Astfel de păsări se pot face ușor, pentru că aici am vrut să ajung cu Linea. Linea sunt niște păsări care au niște caractere într-un fel omogene sau omogenizate, sau se învârt în jurul aceeași nucleu de caracteristici. Le poartă în ADN toate păsările din acea familie. Trebuie lucrat cu ele, folosite acele caractere. Că am pus eu cu Suru, foarte bine. Iese bine, foarte bine. Că o să fie puși la Florin cu alte păsări, foarte bine. Că au ajuns deja la alții dintre voi și o să puneți cu alte păsări și o să aveți rezultate bune, la fel de bine. Nu există o formulă fixă. Există doar caracterele acelei linii care pot fi reproduse mai departe în formula corectă. În cazul meu, încă nu este dovedit o formulă corectă. Doar am scăzut corpul puțin și s-a păstrat temperament, s-a adăugat temperament. Vedem cum o să iasă, căci bătaia la cuib sau chematul la cuib sau jocul în perecherii nu are legătură cu această agresivitate de aici, sau are o legătură prea mică. Deci nu vă bazați pe asta să ziceți că un porumbel e bun, de acest temperament agresiv, dominant. Nu este suficient. Vom vedea dacă are tot complexul la momentul potrivit. Bine, Adam, mai ai răbdare. Mai ai răbdare că și noi avem. V-am salutat sectanți și nesectanți.